Bine ați venit la Oameni de Poveste. Omul meu de poveste de astăzi e un om sociabil, e un om de-al nostru, un om cu care îți place să stai de vorbă, să afli de-ale prezentului, de-ale trecutului și de-ale viitorului. Numele omului meu de poveste de astăzi se confundă cu Universitatea Petre Andrei, o instituție academică despre care cu toții știm că în România e un nume. Mulți absolvenți, 50.000 de oameni au absolvit Petre Andrei în cei 27 de ani de existență. Oameni valoroși, oameni care aici, în România, fac treabă bună, români adevărați. Astăzi, invitatul meu, v-ați dat seama, este domnul profesor universitar dr. Doru Tompea. Vă mulțumesc tare, tare mult că ați smuls din timpul prețios și ați venit la mine. Eu mulțumesc pentru invitație. Și mă bucur de acest intro. Într-adevăr, Universitatea Petre Andrei din Iași anul acesta împlinește 27 de ani de la înființare, inițial ca fundație academică. Inițial, proiectul acesta a fost un proiect cultural pe care l-am gândit împreună cu profesorul Petru Andrei, fiul savantului Petre Andrei. Ulterior, el a căpătat și un profil instituțional, academic, Universitatea Petre Andrei din Iași, care, într-adevăr, a produs una peste alta pe diferite cicluri ale învățământului superior cam 50.000 de absolvenți cu care ne mândrim, majoritatea dintre ei. Oameni de adevărat. Venind încoace spre emisiune, domnule profesor, mi-am adus aminte de anul 1995, când eu terminam școala normală, liceul pedagogic de la Ploiești. Atunci toți voiam la facultate, indiferent că erau colegele mele de la sat, că eram noi din oraș. Toți voiam la facultate. Astăzi, în 2017, cei mai mulți dintre tinerii noștri nu mai vor să dea nici bacalaureatul. Nu mai contează. Mulți alții, când aud de facultate, la ce-mi trebuie? Sunt prea patetică, exagerez? Nu. Patetismul acesta pleacă cu siguranță dintr-o realitate crudă. Din păcate, după 2009-2010, în spațiul educațional românesc s-au produs niște mutații care s-au agravat de la an la an. În primul rând, să plecăm de la preuniversitar. Foarte corect ați spus problema ca premiză. În zona preuniversitară, cel puțin din ce prezintă Ministerul Educației Naționale ca statistici, în ultimii 3 ani, cam jumătate din absolvenții de liceu din România nu se mai prezintă la bacalaureat, nu la admiterea la facultăți. Jumătate din ceilalți, jumătatea jumătății, da, iau bacalaureat. Deci un sfert din absolvenți, cum ar veni. Dintre aceștia, o elită se duce spre universități din străinătate, ceea ce nu-i rău, iar ceea ce rămâne se îndreaptă spre locurile bugetate de statul român la universități de stat, unde, acolo la ele, în universitățile de stat, din 2002, când se spune că s-a liberalizat piața academică din România, a fost o liberalizare care dă inerție și acum, plină de discriminări, în primul rând financiare. La ora asta, cele mai privatizate universități din România sunt cele de stat, unde fiecare universitate își propune, fără evaluarea RACIS, cum e legea, sute, mii de locuri cu taxă. Aceste locuri cu taxă sunt de așa natură configurate financiar, încât taxele sunt de dumping, ceea ce determină ca studenții, în primul rând, să meargă acolo unde e mai ieftin, normal, urmând ca universitățile private să fie la cheremul acestor taxe de dumping și încet, încet să sucombe. Așa încât jumătate din universitățile care apar în legislația românească ca fiind acreditate, private mă refer, erau 37 de universități private acreditate, prea multe zic eu, prea multe pentru România. La ora asta mai supraviețuiesc vreo 15, din care 4-5 confesionale. La Consiliul Rectorilor de 3-4 ani ne întâlneam cam 10 rectori, 12 rectori. Celelalte n-au nici resursa financiară să facă deplasarea până la întâlnire a rectorilor din România.
Mai departe, consecința a ceea ce s-a petrecut în învățământul liceal, în preuniversitar, bazinul de recrutare pentru universitățile din România, stat privat, s-a prăbușit. Noi am constatat sau am fost loviți de această prăbușire demografică, în primul rând, economică și demografică, printre primii. De ce? Pentru că acum 4 ani vâia media locală, domnule, Petre Andrei se prăbușește, se clatină, colosul Petre Andrei intră în faliment. Cum să vă spun, am fost primii care am fost un fel de cobai a ceea ce se întâmplă în piața academică, pentru că eram într-o situație, după ce am preluat rectoratul oficial din partea Ministerului Educației, în 2009, filozofia mea de viață a fost întotdeauna de a fi în top, de a fi câștigător. Universitatea asta Petre Andrei, în 90 n-am înființat-o cu profesorul Andrei pentru a ne chivernisi, cum spunea domnia sa, ci pentru a fi o universitate alternativă, așa cum sunt în mediul anglosaxon, în primul rând, în toată Europa și în lumea anglosaxonă, cele private sunt model. Model de universitate. Și am vrut să fim un asemenea model de universitate dinamică, suplă, pliată tot timpul pe piață, pe nevoile tinerilor și ale pieței. S-au întâmplat lucrurile care s-au întâmplat, socioeconomice, s-a mai adăugat un fenomen pe care nimeni nu-l putea controla, exodul, migrația românilor în afara țării, după 90, mai ales în ultimii ani, așa că tinerii preferă, după ce termină liceul, să meargă, să lucreze, să câștige un job în țară sau afară, imediat, direct. România a mai făcut un ministerul greșeală enormă în ultimii 15 ani. S-au desfințat școlile de arte și meserii sambile, școlile profesionale, care aveau rolul lor, nu toți sunt, au aptitudini, nu toți își doresc să fie ingineri, să fie la NASA, să fie în Silicon Valley, să fie medici sau profesori. Mulți doresc să termine școala obligatorie, după care să se profesionalizeze pe termen scurt într-o meserie. Țara asta nu mai are meseriași. Vă întrerup. Simple. Știți de ce? Pentru că mă înclin discursului dumneavoastră. Aici, la Oameni de Poveste, știți ce e de acasă. Am avut atâția profesori care s-au plâns de fenomenul ăsta și de ceea ce spuneți, că ar trebui să facem un front comun ca școlile astea pe care le clamați să fie din nou ale noastre, ale copiilor noștri. Corect, corect. Așa este. Astea sunt niște cauze care au generat, după 2010, o, cum spuneam, o prăbușire a pieței economice, sociale, academice, așa încât, la ora când vorbim, chiar mâine este un Consiliu al Rectorilor la Constanța, l-am mandatat să participe rectorul Universității în funcție, domnul profesor Sorin Bocancea, la ora asta, puținele universități care mai gâfâie, ăsta e termenul, private, sunt într-o situație foarte grea, dificilă. Nu mai sunt studenți, nu mai sunt resurse. Deși legea, vechea lege a educației, noua lege a educației, legea prevede ca de la bugetul statului să poată fi finanțate cu până la 25% din buget și universitățile private acreditate, cum suntem noi. Niciodată nu s-a făcut o alocare de genul ăsta. Noi am înțeles, suntem oameni cu raționali. Noi am înțeles dificultățile bugetului educației și am solicitat vechilor guverne, la ora asta când vorbim, nu știu ce guvern va fi, azi, seara asta sau mâine sau când va fi, am solicitat vechilor guverne sau guvernelor de până acum să ne compenseze măcar acea finanțare legală cu o deducere sau cu o compensare la bugetul de stat. Pentru că această criză financiară pentru noi a pornit de la faptul că masa de studenți de la an la an a scăzut vertiginos. Noi am pierdut din 2010 în fiecare an 1000 de studenți, vă dați seama, înseamnă uriaș pentru o entitate pur privată. Iar fiscul local, nu ANAF București,
a găsit de cuvință cu 3 ani să execute Universitatea Petrean Rii din Iași, în activele ei, deși a încălcat 5 articole de lege. A fost un scandal uriaș în media locală și națională. Au vrut să ne execute. Am fost singurii care am trecut prin această execuție publică, odita mai universitate cu grad de încredere acreditată. Eu sunt sigur că am deranjat niște... Nu e entități, e mult spus. Eu sunt mai nuanțat. Nu vreau să generalizez, să globalizez. În Iași sunt niște indivizi din diferite structuri, entități, cărora această universitate, această entitate le stătea undeva, pentru că noi am fost întotdeauna, prin voința și dorința profesorului Andrei și a colegilor mei, o universitate nearondată politic. N-am vrut să stăm la butoniera niciunui primar, niciunui președinte de județ, a niciunui politician. Am deschis-o în 2009 tuturor personalităților academice, culturale, politice. Am deschis universitate, așa cum sunt universitățile americane, mai ales alea de pe coasta de est. Și am sărit o uriașă invidie locală. Pentru că la noi, în universitate, avem și niște meșuri acolo la intrare. Vreo 200 de personalități marcante ale culturii, științei, mediului academic. Inclusiv oameni politici, oameni înalți, oameni fețe bisericești. Oameni care au venit cu plăcere să conferențieze, să se întâlnească cu studenții, cu profesorii la Universitatea Petrean Rii din Iași. Nu să facă politică. Noi nu suntem o platformă politică a nimănui. Dar acest, printre altele, misiunea unei universități este aceea de a fi, de a coagula personalități, oameni care au ce spune, care intră în dezbaterea publică pe diferite teme pe care opinia publică, cetățeanul, este interesat de ele. Această invidie uriașă, poate specifică Iașului, pentru că la Cluj vorbeam înainte de emisiune, sunt invidios pe orașul ăla. Eu în 69 am optat între Cluj și Iași, eu sunt din Târgu Mureș. Cluj era la o oră jumate de mers cu mașina, cu autobuzul. Am preferat să vin la Iași și am făcut drumul ăsta, care nici acum nu s-a mai făcut, autostrada Iași-Cluj, Chișinău-Iași-Cluj. Și am parcurs zeci de ani drumul acesta cu autobuzul, nu cu autocarul. Și am făcut facultate aici, pentru că mi-a plăcut, am avut un miraj față de Iași. Mi-a plăcut la vârsta aia, 19 ani, cultura Iașului, personalitățile Iașului, Eminescu, Creangă, Sadoveanu. De-abia așteptam să ajung să fac facultatea în Iași. Am nimerit aici, nu cunoșteam pe nimeni. Și m-am legat de acest oraș, am rămas asistent universitar. Am încercat toată viața mea să mă leg de proiecte, să promovez proiecte care sunt așteptate de acest mediu uriaș, potențial cultural, ca memorie istorică ce înseamnă Iași. Dar din păcate proiectele noastre nu întotdeauna au avut rezonanță, nu la oameni, la niște decidenți care au privit cu invidie inițiativele noastre. O spun cu durere și cu mâhnire după atâția mari de ani. Și mai vreau să spun în contextul ăsta, apropo de tema aceasta de la începutul emisiunii, vis-a-vis de Universitatea Petrean Rii din Iași, cu toate loviturile care le-am primit în câmpul tactic local, vom rămâne ca o entitate, ca o instituție academică în acest centru universitar al țării, al doilea, după cel de la București. Ați înțeles? E un reper academic. E clar. Universitatea Petrean Rii nu ne poate lua nimeni. E a noastră. Iar domnul... E a Iașului. Da, exact. Asta zic. Corect. A noastră, a tuturor, exact. A copiilor noștri. Fiica mea are 6 ani. De ce să nu, să nu poată să aleagă în câțiva ani care trec? Așa. Da. De ce să mi-o ia cineva? Bun, lăsăm povestea asta. Mă bucur că ați dus povestea în trecut. Acolo eram cu gândul, la anul 1973. Pentru că vreau să vă scot din zona asta de amărăciune și să mergem în anul 1973, când proaspătul absolvent Doru Tompea mergea ca profesor în preuniversitar la Liceul de Informatică din Iași. Da, e foarte aproape de un
eveniment care va avea loc sâmbătă viitoare, săptămâna viitoare, dacă nu mă înșel, sau în această sâmbătă, sau oricum zilele acestea. Da. A fost invitat de ultima promoție de absolvenți pe care eu am condus-o ca diriginte. Ce frumos! La liceul de informatică, sunt 40 de ani. Wow! M-au invitat să particip la acest eveniment la liceul de informatică și merg cu foarte mare satisfacție pentru că, într-adevăr, în 73 atunci, în vara anului 73, când am terminat facultatea, pe atunci repartiția era centralizată. Se organiza la București, la Universitatea din București. Producție. Unde ne-am dus toți absolvenții promoției din acel an, 1973, de la toate facultățile de istorie și filozofie din țară. Erau trei atunci, Iași, București, Cluj. Eu venisem la facultatea asta vrând să fac jurnalist. Tatăl meu a fost jurnalist și director de ziar în perioada aceea, în anii 60-70, dar când am ajuns la Iași am constatat că se decisese la nivelul conducerii Partidului și a statului ca facultățile de jurnalist să fie concentrate toate la Academia Ștefan Gheorghiu. Am avut o cumpănă, dar mi-a plăcut Iașiul foarte mult. Am rămas la Universitatea Alicuza, am făcut Facultatea de Istorie, Filozofie, Secția Filozofie și spuneam că am mers la repartiție. Altă mega surpriză, a apărut între timp o hotărâre de partid și de stat prin care absolvenții trebuiau să efectueze 3 ani stagiu în producție, așa se numea, era o sintagmă, înainte de a putea să opteze, să fie reținuți pe bază de dosar în învățământul superior. Eu aveam un dosar, o mapă profesională la Facultatea de Filozofie de la Universitatea Alexandru Ioan Cuza. M-au dorit foarte mult profesorii eminenți pe care i-am avut, profesorul Botezatul la logică, profesorul Ernestele la etică, morală, istoria filozofiei, profesorul Traian Șerbăț, regretați profesori, dar a apărut această hotărâre de partid. Nu știam. Ne-am trezit cu ea acolo în aula Universității București și am fost bulversat, dat peste cap și a trebuit să mă resetez pe loc. Într-o secundă, două, să luați o decizie. Nu numai eu, toată promoția. Am înțeles, da. Și a trebuit să optez pentru o listă de licee la care să fac stagiu, cei 3 ani de stagiu. Ce era? M-am uitat, erau niște... Asta era în concordanță și cu o altă hotărâre care se luase. Că accesul în marile orașe, Ceaușescu a luat decizia asta, să fie restricționat. Pentru că erau suprapopulate și Ceaușescu avea cu niște principii ale lui, repartizarea echilibrată, uniformă a forțelor de producție și a absolvenților, a intelectualilor pe tot teritoriul. Astfel încât, în urma unor analize de atunci făcute, erau județe care aveau un deficit de intelectual, de profesor, de medici, da, mai departe. Și a trebuit să optez. Am văzut că totuși în Iași erau scoase la concurs, asta e altă poveste, dacă avem timp vă spun, dacă vă interesează, vreo 22 de posturi în licee de profesor de științe sociale. M-am uitat pe lista aceea și am ales liceul de informatică Grigore Moisil Iași. De ce? Pentru că în spatele universității, pe strada culturii, în parcul dintre universitate și Institutul Pedagogic, se numea atunci de pe strada culturii, acolo funcționa liceul de informatică, într-o clădire anexă a universității. Eu, în mintea mea, imediat s-a procesat ideea că, domnule, liceul de informatică e în anticamera universității. Sunt tot în mediul universitar, pentru mine a fost un șoc. Eu deja mă pregătisem să iau postul la catedră, la universitate, să revin, să urmez o carieră universitară. Mi-a depășit șocul prin acest paliativ, n-a fost un paliativ. Pentru mine, stagiul ăla de 3 ani la liceul de informatică Iași a fost o experiență fantastică. Atunci, la liceele de informatică era o concurență foarte mare. 4-5 pe un loc. Erau licee de care deveniseră o elită. Și am avut niște elevi extraordinar de buni. Extraordinar de buni și colegi foarte buni.
astfel încât și am fost numit și dirigintă. Aveam 23 de ani. 23 de ani, facem pauză. Domnul profesor Doru Tompea, la 23 de ani, era profesor nou-nouț la liceul de informatică aici la Iași. Povestea continuă după pauză. E o bucurie pentru mine astăzi. V-am zis încă de la începutul anului că vreau să mă înconjor anul ăsta de oameni autentici, de oameni de la care am ce învăța. Astăzi omul meu de poveste este domnul profesor universitar dr. Doru Tompea. Vă mulțumesc tare, tare mult. Rămăsesem cu povestea atunci când Doru Tompea avea 23 de ani. Da. Un tânăr puternic, neînfricat, care trecuse deja prin niște șocuri, da, ale sistemului. Da, de atunci. Am rămas cu povestea acolo, în liceul, da, de informatică. La 23 de ani am parcurs acest stagiu, spuneam de 4 ani, de fapt, pentru că atunci legea prevedea ca după terminarea facultății să facem și stagiu militar de 6 luni, astfel încât am funcționat la liceul de informatică până la sfârșitul lunii septembrie 77, când profesorul Jean Renaud, regretatul profesor Alfred Jean Renaud, șeful Catedrei de Științe Sociale de la Universitatea Tehnică, a insistat foarte mult să dau concurs la catedra de acolo, ceea ce am și făcut, am devenit asistent universitar și am avut o carieră universitară la Universitatea Tehnică, Institutul Politehnic Iași, pentru că între timp la Universitatea Cuza se restricționaseră concursurile, era o politică generală a conducerii de atunci. Iar o altă perioadă foarte frumoasă pentru mine, am funcționat 20 de ani la Universitatea Tehnică, am ținut cursuri, seminarii la toate facultățile, începând cu cea mai dragă, mi-a fost, bineînțeles, Facultatea de Textile, unde dintr-un an de 150 de studenți erau 10 băieți și restul erau studente. Ca la noi, la liceul pedagogic. Da, mergeam cu o plăcere extraordinară să țin cursuri acolo. Am predat și la chimie, și la electro, și la mecanică, la construcție, arhitectură, practic la toate facultățile politehnice. Și vorbim de povești de viață. Destinul a făcut ca după ce s-a întâmplat cu executarea unor active ale universității, a clădirii Turn, o emblemă a Iașului, mi-am dorit-o întotdeauna, ne-am mutat tot într-un spațiu academic, am stat mult și am gândit pe ce culoar să intrăm și ne-am mutat într-un spațiu care corespunde potențialului nostru de acum, pe splaiul Bahlui, stâng, în rândul facultăților Universității Tehnice. E o zonă extraordinară, e practic zona campusului Universității Tehnice, ne simțim foarte bine ca ambianță generală, studențească, profesorală și destin am făcut și mă gândesc în fiecare zi că merg pe acolo, pe jos sau cu mașina, cum băteam drumurile pe jos de acasă, până la ore, la cursuri, la seminarii, 20 de ani. 20 de ani am funcționat ca asistent universitar, iar după Revoluție, 92, studenții m-au propus într-un senat să fiu promovat lector. Studenții, reprezentanții studenților, 91. Deci, pentru mine a fost așa o măsură a unei aprecieri de care m-am bucurat în rândul studenților. Deci, de elevi am vorbit, acum vorbesc de studenți. De studenți, da. Care, în senatul universitar de după Revoluție, în învăltoarea aia, și-au făcut timp să se gândească și la mine. Și ei au fost cei care în senat au propus ca eu să candidez la titlul de lector universitar. N-am uitat, au fost momente foarte plăcute pentru mine. Și pentru mine asta e o măsură, ca și absolvenția, vreo 50.000, ca și promoțiile de elevi de la liceu de informatică, ca și promoțiile de la Universitatea Tehnică. Eram cu gândul, ați zis, de clădirea noastră, a Universității, da, Petre Andrei. Așa a rămas, așa vă rămâne. Acolo e Universitatea Petre Andrei, e un reper. Păi te duci pe lângă Universitatea Petre Andrei, da, de la Universitatea Petre Andrei tot în jos spre Bucșinescu, ai grijă acolo în intersecția Universității Petre Andrei.
Acolo va rămâne. Ca o glumă. Apropo de asta, și taximetric, și indiferent nu? Cine-i cheamă, aud un dispecer. Da, la Universitatea Petre Andrei. A, da. Trebuie să facem precizarea la aia nouă. A, la aia nouă. Întreabă oameni simpli, care mă întreabă, de multe ori sunt întrebat pe stradă. Domnul profesor, clădirea aia e goală? Da, e goală. Din păcate s-a dorit a fi goală. La sfârșit, deocamdată funcționăm aici. Căutăm soluții ca... Și avem la îndemână câteva variante pentru a solicita începând din toamnă. Noi suntem în hotărârea de guvern, funcționăm în continuare în condiții absolut legale, dar conform legii, la 5 ani, fiecare universitate, program de studiu, trebuie reevaluat și în toamna aceasta vom pregăti condițiile pentru că trebuie să ne supunem legii și să solicităm Ministerului, Aracisului, reevaluare la condițiile actuale a universității pe fiecare program. Noi acum funcționăm, repet, fără niciun fel de avarie, cu 10 programe de licență, 10 programe de masterat, 9 programe de cursuri post-universitare, pe domeniile pe care le cunoaște toată lumea de atâția ani, acreditate, cu grad de încredere toate. Drept, științe economice, psihologie, științele educației, asistență socială, sociologie și științe politice și administrative. Bașca, valorile care conferențiază la Universitatea Petre Andrei. Da, e un corp profesional tânăr, dar la care țin foarte mult. Tineri care s-au format la universitate, au avut anduranță, au rezistat loviturilor pe care noi le-am primit ca instituție, s-au încăpățânat alături de mine să continuăm acest proiect, pentru că nu este un proiect, dincolo de proiectele individuale, avem și proiecte sociale. Pentru mine a fost proiectul vieții mele. Hashtag rezist. Hashtag și mergem rezist, mai departe, și mergem mai departe, domnule profesor. Suntem pe final de an universitar. Sunt multe emoții adunate acolo la Universitatea Petre Andrei. Da. Licențe, master, sunt alți bacalaureați, cum le spun eu, care au venit deja și s-au interesat. Sunteți și în online foarte bine reprezentați. Am văzut că pentru 2017-2018 găsim exact ce ne trebuie pe căprării, cum spune românul. Și pe target. Exact. Da. Corect, că asta e societatea, e contemporană și modernă. Ziceți-mi un pic, cum îi simțiți pe studenții de astăzi, care termină și pleacă în lumea asta mare, în România, în străinătate? Ca profil, studentul rămâne inconfundabil. Perioada aceasta vieții unui om, a studenției, este inconfundabilă. Are valorile ei, idealuri, aspirații. Din păcate și aici, în profilul studenților, s-a produs o modificare, sau mai multe modificări. Instituțional vorbind, dar și apropo de profilul studentului de azi, din păcate, tot din ce spun rectorii, ce spun conducerea Ministerului, se constată, la universități de stat vorbesc în primul rând, un fenomen iarăși îngrijorător. După primul an, abandon școlar, cum se spune. Deci, studenții își dau seama că nu rezonează aspirațiile lor cu oferta educațională, cu ceea ce fac ei concret în facultatea aia. Asta este și rezultatul unor vicii apărute, avarii apărute în preuniversitar. Pe vremuri, chiar în perioada comunismului, eu am făcut practic ani de zile ca student, la Liceul Național, cum era atunci, la doamna profesor Berlic. Aveam pe lună un număr de ore alocate, practice. Mergeam, asistam la ore, cu minți, ore întregi. Nu știu câte ore, 10 ore pe lună. Fiecare liceu avea un așa numit cabinet de orientare școlară și profesională, unde un psiholog, psihopedagog, avea o fișă, întocmai o fișă pentru fiecare elev pe care îl prelua de la clasa noua pe sistemul învățământului de 12 ani. Astfel încât în clasa 12, înainte de bacalaureat, de prin clasa 10-11, elevii își vedeau ruta profesională. Acum au dispărut aceste preocupări. Nu mai sunt instituționalizate aceste cabinete, cum să le spunem, entități care să facă evaluare și consiliere și orientare în carieră. Deci multe lucruri pleacă de la grădiniță și ajung în acest capăt care se numește
universitate, unde sunt trei cicluri, licență, mastere și doctorate, cu toate discuțiile și scandalurile care sunt. Eu sper ca multe din avariile din sistemul educațional din România, și eu am mai spus-o și o spun, nu sunt singurul, educația, sănătatea, cultura sunt nu producătoare de valori materiale, dar sunt producătoare de generații, de spirite, de oameni educați, de oameni care duc mai departe patrimoniul spiritual, cultural al acestei națiuni, a oricărui popor. Sper, spuneam, ca anul acesta este dedicat prin strategia elaborată de domnul președinte Iohannis dezbaterii noii legi a educației. Conceptul domniei sale este foarte bun. Anul trecut, în 2016, s-a lansat proiectul România Educată. Anul acesta este alocat dezbaterii publice, unde să participe toți cei care doresc să-și expună un punct de vedere. Specialiști, știu eu, oameni din școală, din preuniversitar, din universitar, părinții, corect, asociațiile elevilor, ale studenților. Și e bine că este o lege care nu e grăbită de deadline-uri politice, cum se întâmplă, încât înaintea unor campanii electorale, da, partidele să încerce să-și facă jaloanele viitoarei legi a educației. Populist? Exact, în manieră populistă. Nu. Și chiar conducerea ministerului a agreat acest punct de vedere. La anul se vor finaliza aceste dezbateri publice, se va elabora un draft al acestei noi legi a educației și de-aia spuneam că sper ca toate aceste vulnerabilități din educație să fie acoperite, să fie găsite soluții pentru ca să nu mai aibă reziduri, măcar pentru 10-20 de ani. Iar în 2018, anul centenarului, să fie promulgată trecând prin toate filtrele politice. Să dea Domnul. Din păcate, suntem încă în 2017, himera asta a profitului imediat primează, dar trecem de realitatea asta cruntă și facem un exercițiu de imaginație împreună, domnule profesor, că vă știu creativ și ludic. Avem praf magic aici pe masă. Da. Și putem să facem orice vrem noi cu el în sistemul ăsta al educației la care ne raportăm de la începutul emisiunii. Ce facem? Dacă e să gândim proiectiv, eu mi-aș dori. Din păcate mai asistăm la un fenomen care mă intrigă nu numai pe mine, și pe sociologi și psihologi, pedagogi. O tendință tot mai agravantă din punctul meu de vedere a tinerilor și nu numai a tinerilor și a persoanelor de vârstă medie de a da curs unor proiecte în afara României. Eu am mai spus-o și la Marșul Absolvenților anul trecut, adresându-mă tuturor absolvenților din Iași, mergeți și studiați în afară, dar după aia veniți înapoi, școliți cum trebuie, pentru prosperitatea României a voastră, de fapt, a generațiilor voastre. Mi-aș dori ca generațiile astea de tineri, elevi, absolvenți, fie că merg afară, fie că rămân în țară, să-și pună toată energia și creativitatea și inventivitatea să scoată România, o țară cu un potențial uriaș. Eu nu sunt etno-naționalist, deși vin din Ardeal. Deși a trebuit să coabitez și am crescut de mic cu unguri, cu unguraicele. Așa, am avut prietene iubărețe și frumoase, da, unguraice. Mulțumim pentru deci franchețe. N-am în mine porniri de-astea de discriminare, da, intoleranță. Am crescut la propriu într-un climat de multiculturalism. Deci tare mi-aș dori ca aceste generații să se realizeze aici în țară. Afară, dar să vină să miște țara asta. Avem o țară cu un potențial uriaș, geografic, știu eu, uman, istoric, cultural, cum puține sunt în Europa. Ori peisajul, tabloul general, acum când vorbim chiar, politic, de acolo pleacă cam tot, politic, socioeconomic chiar cultural, e dezamăgitor.
Am fost alături de colegul meu, Daniel Șandru, care a coordonat o jumătate de an programul centenar la Guvernul României, Guvernul Tehnocrat, acum îl coordonează la primărie. Am fost alături de proiectul, marele proiect centenar. Sper ca măcar Iașul să dea curs proiectelor din cadrul acestui program centenar. Aș vrea ca măcar pentru a marca 100 de ani de la România modernă să adunăm energiile și creativitatea noastră, în care tinerii au rolul lor foarte important, oameni de cultură, profesori, intelectuali, oameni din sănătate, din tehnic, din toate straturile sociale, să marcăm acest centenar al Marii Uniri, pentru că doar odată împlinim și ca destin individual, dar și ca destin național această cifră. Și tare aș vrea ca Iașul să poată să se evidențieze cu niște lucruri care să fie pe profilul Iașului. Nu să ajungem la niște bife pe care să le punem în drept unor evenimente de-astea, de tip etnonaționalist de-astea, să ne facem păpușele cu dacii, cu romanii, cu Miorița, cu Oaia, cum văd mai nou acum. O, Doamne! E un proiect care ar trebui să ne mobilizeze. Vă mulțumesc pentru cuvântul solidaritate pe care l-am extras din discursul dumneavoastră. Da, suntem pe final de emisiune. Vă știu blajin și tolerant, da, dar dacă ar trebui ca astăzi să tăiați de-a bine la ceva de pe lista asta din România, ce-ați tăia? Aș tăia, în primul rând, de acolo de unde pleacă foarte multe rele. De la nivelul nu a întregii clase politice, dar din palierul acela al decidenților politici, pe oameni care n-au ce căuta acolo, profesional în primul rând, ca profil caracterial și ca alonjă publică. Oameni care se duc acolo numai să reprezinte interese meschine și care până la îndoi au dosare penale. Foarte multe lucruri rele, am o experiență, am lucrat și în spațiul politic și cunosc bine această zonă și ca analist al fenomenului politic. De acolo aș începe o curățenie. Se tot vorbește în ultimul timp de disputa politic-justiție. Că instituțiile de forță năvălesc, brutalizează democrația. Să știți că eu, colegii mei, am fost niște susținători ai unei justiții europene, corecte. Și România târziu a intrat în acest paradigmă a unei justiții corecte. Important este să nu se facă derapaje nici din partea asta. Adică să fie un echilibru. Pentru că țara asta, repet, oamenii ăștia din țara asta merită mult mai mult decât li se oferă. Uneori, eu nu sunt de acord că poporul are întotdeauna dreptate. Uneori poporul este și manipulat, este îndemnat la non-activitate, la non-participare, este îndemnat să stea acasă, astfel încât pe majorități, la limită, să se constituie elite politice care dau viața peste cap românilor. Din păcate, zilele astea când vorbim, se întâmplă așa ceva. Domnule profesor, vă mulțumesc! Și eu mulțumesc foarte mult! Vă mulțumesc pentru observațiile fine, dar cât se poate de ferme. Îi mulțumesc omului meu de poveste. Hashtag rezist, domnul profesor universitar dr. Doru Tonta la Oameni de Poveste. Mi-a promis că mai vine, am smuls promisiunea și plecăm. Aveți grijă de voi. Universitatea Petre Andrei are brațele deschise.